În acest clip îți voi arăta cele mai folositoare trucuri de Linux pe care eu le folosesc în viața de zi cu zi. Poate pe unele dintre ele le știi deja, poate pe unele nu, însă sunt absolut sigur că te vor ajuta indiferent dacă ești un junior sau un senior în această tehnologie. Îți voi da niște ponturi care variază de la o dificultate ușoară până la una destul de avansată care bate mai mult spre zona de bash scripting. Deci ești gata? Hai! Ia-ți o cafea și hai să stăm de vorbă. Vom începe cu câteva ponturi care te vor ajuta să navighezi mai ușor prin sistemul de operare. Primul și cel mai important dintre toate este să folosești tab. La ce te ajută, mă întrebi? Dacă nu știi deja, tab autocompletează un cuvânt pe care începi să-l scrii. Hai să-ți arăt mai întâi cum funcționează și o să te prinzi. Sunt pe mașina mea virtuală cu Ubuntu. Dacă, de exemplu, vreau să schimb directorul, să mă duc pe desktop, voi face kde tab și mi-autocompletează desktop. Acum, de pe desktop, dacă vreau să fac kd și apăs tab de 2 ori, îmi arată care sunt posibilitățile, care sunt directoarele în care mă pot duce. Tabul autocompletează întotdeauna restul comenzii tale. Dacă, de exemplu, de aici mă duc în desktop, în Docker File Demo, în Docker Demos și vreau imediat să mă întorc în directorul precedent, voi face kd- și am ajuns imediat de unde am pornit. Acum hai să-ți arăt un alt pont rapid, cum ajungi în home-ul utilizatorului tău. Eu sunt Raz, iar home-ul meu este în /home Raz. Pot să fac așa, kd/home/raz, sau pot să fac kd sedilă și mă va duce tot în home-ul meu, sau kd simplu. La fel, este tot un sfat pentru rapiditate. Un alt pont foarte util este cum ajungi la începutul liniei din terminal sau la finalul acesteia. După cum observi aici am o comandă greșită. Aici ar trebui să fie echo și aici cocină. Dacă de exemplu vreau să ajung la începutul liniei, apăs Ctrl-A. Voi completa cu C-ul care lipsește și dacă vreau să ajung la finalul liniei din terminal, voi apăsa Ctrl-E. Cum faci fișiere cu mai multe nume simultan dintr-o singură comandă? Hai să-ți arăt la ce mă refer. Să zicem că mă aflu în folderul meu de downloads și vreau să creez 3 noi directoare. Torrente 1, 2 și 3 și vreau să le fac pe toate 3 dintr-o singură comandă. Cum fac? Mkdir Deci mkdir -v, care înseamnă verbose, face exact chestia asta de aici de mai jos, îți arată ce a creat. Îți spune, am făcut directorul ăsta și ăsta. Verbose sau verbosity în general este doar pentru a afișa mai multă informație despre ceea ce faci. Da, și vreau să-mi creeze torrente _ aceste paranteze care au un rol foarte special în shell. Vei înțelege imediat de ce. Deci între paranteze am pus 1, 2 și 3 pentru că vreau torrente 1, 2 și 3. Dacă aș fi vrut torrente _ Răzvan, Bogdan și Cristi, aș fi pus așa, torrente _ Răzvan, Bogdan, Cristi și mi-ar fi făcut 3 directoare. Unde mai sunt folosite aceste acolade? Păi în bash scripting. Atunci când scriu un for, de exemplu, uite. Acum hai să-ți arăt rapid și dacă vrei să creezi mai multe directoare cu mai multe nume, indiferent dacă ai directorul parent sau nu. De exemplu, dacă vreau să creez acest torrente 1, 2 și 3 în directorul ăsta, cu path-ul ăsta, în /temp, test, dir, test, bla bla bla, adică să aibă multe directoare deasupra lui. De exemplu, nu există acest director acum și nici subdirectoarele din el. Cum faci asta dintr-o singură comandă? Super simplu. Cu mkdir -v-p. Acest parametru -p de aici face posibilă crearea directoarelor pe care ni le dorim. Cum golești un fișier de tip log? Am copiat în /temp, adică în directorul în care mă aflu acum, syslog-ul, care este logul principal al sistemului de operare Ubuntu. Ce e în el, mă întrebi? Sunt absolut toate evenimentele importante de care tu ar trebui să știi. Ce se întâmplă în OS-ul tău. O grămadă de informații, erori, bla bla bla. Cum îl golesc? Păi poți să-l ștergi cu rm și să-i dai iarăși touch, dar asta este pentru nubi. Sau voi face asta. Și e gol. Deci ce am făcut mai exact? Am redirectat nimic, dacă ți-aduce aminte din clipul de bash scripting, acest caracter de aici suprascrie un fișier. Îl folosim la redirectarea output-ului. Atunci când redirectezi nimic, pentru că n-am pus nimic înainte de el, am suprascris acest fișier de aici cu nimic. Cum cronometrezi cât durează un script? În clipul trecut am făcut un script numit kindktl, care are 3 parametri, status, stop și start. Dacă vreodată te interesează cât durează execuția unui script pe care tu l-ai creat sau altcineva, vei folosi comanda time. Și
Și la final îți spune și timpii de execuție. A durat sub o secundă să primesc rezultatul ăsta. Dacă îi dau start, o să dureze ceva mai mult. E foarte folositoare, mai ales în bash scripting, dacă vrei să te legi de timpii de execuție într-un script, al altui script. Uite, startul a durat 7 secunde. Cum cauți ceva ce te interesează într-un fișier de tip text? În cazul meu am copiat din nou syslog-ul în /temp și mă interesează să caut erorile. Prima opțiune ar fi să fac cut syslog pipe grep error, dar trebuie să dau scroll în sus și să mă uit printre toate liniile astea, nu este cea mai elegantă variantă. A doua opțiune ar fi să folosesc VI și îți deschide pagina asta de aici. Problema cu VI este că eu nu l-aș folosi pe fișierele de tip log, adică fișierele care se updatează în timp real de către sistemul de operare. Pentru că atunci când tu apeși, de exemplu, din greșeală I, care înseamnă insert, va bloca fișierul pentru write. Iar sistemul de operare, sau mă rog, aplicația care folosește acel fișier de tip log, nu va putea să mai scrie în acel fișier. Iar dacă este o aplicație prost scrisă și are un fișier din acesta blocat de către tine pentru că ai apăsat din greșeală I, insert, s-ar putea să ai niște probleme cu acea aplicație, să îți crashuiască. Așa că eu nu aș folosi VI pentru a da search. Voi da less syslog. Mă voi duce la finalul fișierului acesta pentru că nu mă interesează să caut la început, pentru că astea sunt deja evenimente care s-au întâmplat acum câteva ore. Eu le vreau pe ultimele. Așa că dacă vreau să ajung la finalul fișierului să văd ultimele chestii, voi apăsa Shift-G, m-a dus la final, acum apăs slash de la tastatură și scriu error, apăs Enter. Ăsta este ultimul mesaj de eroare pe care l-am avut. Dar dacă îl vreau pe anteriorul, voi apăsa Shift-N să mă duc înapoi. Shift-N din nou și se duce și mai mult în sus, N dacă vreau să mă duc în față și Shift-N în spate. Acum ca să ies de aici apăs Q. Cum să execuți comanda anterioară mai rapid? La ce mă refer? Hai să-ți arăt acum. Dacă de exemplu vreau să execut service docker stop și nu-i dau permisiuni, o să-mi dea o mare eroare, pentru că nu sunt root. Și zic, am uitat să dau cu sudo această comandă. Pot să rescriu toată comanda, de exemplu să scriu sudo service docker start, sau voi face sudo 2 semne de exclamare. Aceste 2 semne de exclamare înseamnă exact comanda ta anterioară. Este sudo toată comanda mea anterioară. Este un mic shortcut care te ajută să mai economisești niște timp, dacă ești leneș ca mine. Și e bine să fii leneș. Dacă vreau să văd care este spațiul rămas pe fiecare file system, voi face df-h și dacă de exemplu vreau să văd dimensiunea unui folder sau a mai multor foldere din, să zicem, locația mea curentă /temp, hai să vedem în primul rând ce avem pe aici, o grămadă de directoare denumite ciudat, dar nu contează. Zicem că vreau să aflu dimensiunea lui ăsta de aici. Cum fac? Cu comanda do -sh, chestia asta. Și nu am permisiuni, așa că o să o execut cu sudo și are 8 kg, îți spune aici în stânga. Ca să afli ce înseamnă parametrii S și H pentru comanda do, vei face do --help. S este summarize pentru că ne interesează suma sau care este spațiul ocupat pe disc de acel director și H trebuie să fie human readable. Mă interesează bits, mega, giga, whatever. Dacă vreau să văd pentru toate folderele de aici, voi face do -sh steluță. Bine, și cu sudo. Și astea sunt dimensiunile tuturor fișierelor din acest folder. Acum hai să-ți arăt una dintre cele mai versatile comenzi de Linux. Comanda watch. Este folosită pentru a monitoriza o comandă, orice ai scris tu. De exemplu, watch și o să execut asta. Deci watch ps-f grep docker. Deci eu vreau să verifice o dată la 2 secunde, pentru că by default watch execută comanda asta pe care eu o scrii după ea o dată la 2 secunde. Mă voi uita la toate procesele de docker și reexecută ps-f grep docker o dată la 2 secunde. Ceea ce face specială această comandă watch este pe faptul că o poți folosi să execuți o comandă periodic. De exemplu, dacă nu vrei să folosești cron tab, pentru că în Linux noi folosim cron tab-ul pentru a executa joburi periodice la anumite ore. Dar dacă, de exemplu, ai de monitorizat un script de-al tău, să-l rerulezi o dată la 2 secunde sau la cât vrei tu, că pentru că și cu watch-ul ăsta poți să-i dai o dată la cât timp vrei să ruleze acea comandă. De exemplu, watch -n 20 și, nu știu, echo Răzvan va executa o dată la 20 de secunde echo Răzvan. Poți să-i dai la câte secunde sau minute, ore vrei tu. Iar watch va face treaba pentru tine. Crede-mă, e foarte șmecheră. Eu o folosesc de multe ori. După cum vezi, n-am reușit să omor toate procesele de Docker, ceea ce mă duce la următorul meu
pont. Vreau să te întreb, tu cum omori mai multe procese care țin de același serviciu? Cu kill-9 și dai la fiecare în parte? Merge, dar ai putea să folosești comanda pkill sau process kill. Dacă eu aș vrea să omor toate procesele care țin de Docker, aș face așa. Bine, se poate face cu sudo service docker stop, care este cea mai elegantă soluție. Însă dacă, de exemplu, ai ceva care nu se poate opri, ai un serviciu care nu se mai poate opri, are o eroare ciudată și nu mai intră în stop, atunci poți să dai kill-9 la fiecare proces în parte sau vei face pkill docker, de exemplu. Bine, și trebuie și cu sudo. Bun, și-a omorât absolut tot ce ține de Docker. Următoarea comandă extrem de folositoare pe care musai trebuie să o folosești este reverse search, adică o căutare inversă. Și asta se poate accesa apăsând de la tastatură Ctrl și R. Vedeți și apare aici reverse search. Și vreau să caut în istoric, adică în comenzile pe care le-am executat deja împreună cu tine, o comandă pe care deja am folosit-o. De exemplu, mkdir. Vreau să reexecut mkdir, acel mkdir cu -p, care a creat acea sumedenie de directoare una după alta. Mi-e lene să o scriu de la zero, așa că hai să o căutăm în istoric cu reverse search. Asta este primul hit, mie l-a dat pe ăsta, cu -v, torente, ăsta îmi creează 3 directoare torente 1, 2 și 3 în directorul curent. Eu nu-l vreau pe ăsta. Așa că dacă vreau să mai caut următorul, să-mi dea următorul match, voi apăsa din nou Ctrl-R și tot așa. Dacă vrei să cauți o anumită comandă pe care deja știi tu că ai folosit-o cândva, apeși Ctrl-R. Reverse search este extrem de folositor, deci nu uita de el. Cum găsești fișiere mai mici sau mai mari decât o dimensiune specificată de tine? Cu comanda find. Find. Care înseamnă găsește-mi aici în directorul în care mă aflu acum în /temp, -type f, mă interesează toate fișierele din locația curentă, -size plus 10m, care să fie mai mari de 10 MB. Eu sunt în /temp. Tot ce este aici e deținut de root, așa că o să dăm sudo toată chestia asta. Și singurul mai mare de 10 MB este acest syslog, care este logul lui Ubuntu, pe care l-am copiat eu din varlog syslog aici. Care este dimensiunea lui? 28 de MB. Aici la size poți să pui și mai mic, 1 MB de exemplu. Să fie mai mic de 10 MB. Și așa mai departe. Ce poți face cu asta? Păi foarte simplu. Poți face pipe la toată comanda asta în xargs, care folosește output-ul, adică tot ce va da comanda asta ca output va fi folosit ca și argument în următoarea comandă. Asta face xargs. Vei înțelege imediat. Xargs do -sh. Hai să analizăm ce s-a întâmplat aici. Mă interesează toate fișierele din directorul curent de tip file care au dimensiunea mai mică, atenție că e cu minus de data asta, mai mică de 10 MB. El în mod normal doar mi le afișează, astea sunt fișierele mai mici de 10 MB. Apoi, fiecare fișier este transmis ca argument către această comandă prin xargs. Asta face xargs. Adică el face de fapt în spate do -ch toată chestia asta și afișează 60 de kilo, exact cum vezi aici. Și așa mai departe, pentru fiecare fișier în parte. Dacă te interesează să cauți un anumit fișier în tot sistemul tău de operare, de exemplu, find slash în slash -name și îi dai numele. Ce te interesează? Vreau să găsesc unde este syslog. Și el va începe să caute în absolut toate directoarele în care are acces. Eu, pentru că am executat comanda asta de pe userul meu Raz, o să vezi aici la greu permission denied, însă a găsit un fișier în care am permisiuni. Deci find este super util. Și acum un sfat pentru leneșul din tine. Asta este unul dintre sfaturile mele preferate. Folosește aliasuri. Să zicem că ai comanda asta de aici, sudo find bla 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 xargs, care e complicată și vrei să o mai folosești tu cândva, dar ți-e lene să o scrii de fiecare dată. Hai să creăm un alias. Alias fi egal cu toată chestia asta de aici. Ce face chestia asta? Eu de fiecare dată când voi scrie acum fi, va executa în spate toată comanda asta de aici. De exemplu, mă duc pe desktop, să zicem că mă duc în home-ul meu, în desktop, dau un clear și dau fi. Ia uite, îmi afișează dimensiunea fiecărui fișier în parte de pe desktop, care e mai mic de 10 MB. Dacă scriu alias, doar atâta, îmi va arăta absolut toate aliasurile configurate pe sistemul meu de operare. Eu am aici mai multe pentru că o să vezi imediat de ce. Dar dacă scriu alias fi, îți zice ce execută el în spate. Acum, eu dacă mai deschid un terminal și scriu aici fi, o să vezi că nu merge. Hopa, dar de ce? Pentru că aliasurile astea, tu când scrii alias ceva egal ceva, este valabil doar pentru sesiunea ta curentă. Dacă tu faci o nouă sesiune, un nou terminal, îi se execută un alt shell care nu are acest alias configurat. Deci, următoarea întrebare este cum faci un alias să fie permanent.
Foarte simplu, vom modifica fișierul .bashrk din home-ul userului tău. Așa că în noul terminal mă duc aici, în home-ul meu și voi modifica .bashrk. Ai un fișier aici numit .bashrk. Apăs Shift-G, mă duc jos. Eu am aici mai multe aliasuri, sunt configurate de mine. Uite, foarte multe aliasuri de Docker, pentru că sunt un leneș și nu am chef să scriu Docker ps-a, scriu doar dps și bla bla bla, tot ce vezi pe aici. Hai să facem un nou alias, apăs Shift-G, Insert, alias fi egal cu toată chestia asta. Și acum, de fiecare dată când voi deschide un nou terminal și scriu fi, acum de fiecare dată când voi deschide un nou terminal, o nouă sesiune, voi avea acest alias. Folosește aliasurile la greu. Deci când faci o comandă complicată de bash și știi sigur că o vei mai folosi și altă dată, gândește-te la o prescurtare și bagă-l în bashrk sau în bash profile. Am acest script de aici, care e destul de simplu, execută ceva și îmi face niște printuri. Dacă îl execut, el rulează, dar vezi, mie nu mai îmi revine terminalul, eu nu pot să fac echo, ls, pvd, nu pot să fac absolut nimic, pentru că el se executa. Cum fac ca atunci când rulez un script să mă lase să revin în terminal, dar el să ruleze în continuare în background? O să-i dau control-C-ul ăsta. Odată pot să fac așa, să-l trimit în background, acest ampersand de aici, sau end, trimite scriptul în background. Păs Enter și acum dacă scriu jobs, o să-l vezi aici, că e running, sau dacă dai ps-f grep script. Tocmai s-a terminat. Asta este o opțiune, dar hai să-ți arăt alte două opțiuni care sunt mult mai bune. Una dintre ele ar fi să rulezi acest script cu nohap script complicat sh și să-l trimitem și în background. Apeși Enter și Enter. Dacă dai tail-f pe un nohap.out, acesta este un log, un fișier de tip log creat automat de către comanda nohap. Nohap îți rulează scriptul pe care tu îl specifici și îl trimiți în background, dar și logează outputul scriptului în acest fișier care se creează automat, în nohap.out. Deci este super șmecher pentru că automat îți dă un log file. Nu va trebui să scrii tu ceva cod ca să-ți facă un fișier log pentru acel script. Și mai există o opțiune cu screen. Rulare, nu. I-am dat un nume. Ideea este că screen face un proces în procesul existent al terminalului. Adică face un subproces. Am dat Enter și nu s-a întâmplat nimic. Practic mi s-a golit ecranul. Dar eu acum dacă rulez aici script complicat sh și apoi apăs Ctrl A și D, care înseamnă detash de la tastatură, mi-a ieșit din screen. Dacă dau screen -ls, îți spune că ești detașat și că ai un screen session aici. Dacă vreau să mă conectez la el, cu screen -x, ăsta, vezi, revii în terminalul în care tu ai rulat acel script. Ca să oprești o sesiune de screen, dai Ctrl D de la tastatură. Deci ca să te detașezi, apeși Ctrl A și D, iar dacă vrei să omori o sesiune, cu Ctrl D. Ultimul meu punct pentru tine ar fi să folosești bash scripting-ul în linia de comandă a terminalului direct, atunci când e necesar. Adică să nu te mai chinui să scrii neapărat un script de la zero dacă ai ceva rapid de făcut. Uite, hai să-ți dau un exemplu. Eu am acest fișier pe desktop numit documents.txt, are 3 coloane, IP, email și nume. Să zicem că pentru fiecare nume din acest fișier vreau să creez câte un director în desktop. Cum faci chestia asta? Poți să faci mkdir Răzvan, mkdir Bogdan sau poți să faci mkdir cu acoladele alea, Răzvan, Bogdan, dar nu este metoda smart de a face lucrul ăsta. Hai să folosim un pic de bash scripting. În primul rând, pe mine mă interesează coloana a treia din acest fișier. Deci dacă dau din nou cat documents, hai să o izolăm. avk print $3. Pentru că este a treia coloană. Asta e 1, 2 și 3. Bun, am scos a treia coloană, dar vezi că am și header-ul ăsta de nume, care nu mă interesează. Hai să îl excludem. Cu tail-n +2. Dacă aș fi dat +1, ar fi citit totul de la prima linie, dar nu mă interesează, eu vreau să exclud prima linie, așa că îi dau +2. Bun, și acum am toate numele. Pentru fiecare nume în parte vreau să creez câte un director. Cum fac chestia asta? Iau toată comanda asta, apăs Ctrl A, mă duc la capăt și scriu for in toată chestia asta, Ctrl E. Închid acolada, deci pentru i în toate astea, pentru i va fi pe rând fiecare linie de aici. Răzvan, Bogdan, Cristi, bla bla bla. Ce voi face? Do mkdir -v $i, done.
Deci am scris repede un for loop în care creez câte un director pentru fiecare nume de aici, citit din acest fișier, din a treia coloană. Și mi-a creat directoarele de care aveam nevoie. Asta este puterea bash scriptingului în linia de comandă a terminalului. Dacă acum vreau să le șterg repede, înlocuiesc mkdir-ul ăsta cu rm-rf. Deci pentru fiecare în parte vreau să îl șterg. Tot ce ți-am arătat în acest clip sunt lucruri pe care eu le folosesc zi de zi la jobul meu. Sunt niște chestii care de fapt te ajută să-ți optimizezi munca. Tu ce folosești? Am ratat ceva? Dacă da, scrie-mi în căsuța de comentarii de mai jos. Sunt tare curios să aflu părerea voastră. O să spun ceva puțin mai cringe acum, însă dacă ți-a plăcut acest clip, nu uita să apeși butonul de like și de ce nu și cel de subscribe. Până data viitoare, rămâi curios, învață ceva nou în fiecare zi și take care!